avem în studioul nostru și o doamnă avocat. Este vorba despre doamna avocat Flavia Teodosiu, foarte bună avocată bună din București. Ziua. E membru în Consiliul Baroului București și membru în Consiliul UNEBR. Vreau să vorbim puțin despre tema acestui congres. Este vorba despre secretul profesional al avocaților. Aș vrea să nuanțați puțin această temă, în sensul că dumneavoastră sunteți un avocat pledant în penal și vedeți poate lucrurile puțin mai diferit. Da, vă mulțumesc foarte mult pentru invitația de a vă răspunde la o asemenea întrebare. Fără doar și poate, această temă este o temă foarte fierbinte pentru toți avocații din România, cred că nu numai pentru cei de drept penal în mod special. De ce spun acest lucru? Este un context, dacă vreți, nu numai național, ci un context internațional în care această problemă a secretului profesional se pune într-un mod acut. Știți că a existat și există, evident, în ceea ce privește, de exemplu, pe legea spălării banilor, anumite elemente care au fost impuse avocaților. Sigur, noi am reușit cu ajutorul conducerii profesiei să nuanțăm și să se nuanțeze aceste aspecte cu privire la avocați care la un moment dat puteau fi chiar transformați în delatori ai propriului client. Ei bine, eu cred că acest secret profesional, care fără doar și poate este absolut conform legii, nu trebuie încălcat niciodată. Un avocat trebuie să reprezinte pentru clientul lui omul care, sigur, păstrează tot ceea ce reprezintă aspectele esențiale ale vieții omului care îi se adresează. Pe de altă parte însă, nu trebuie să uităm faptul că un avocat este totuși un garant al Constituției, dacă vreți, al drepturilor fundamentale și un apărător al drepturilor fundamentale ale omului. Și atunci, având în vedere că trăim într-o societate și într-un stat de drept, sigur că un avocat, dacă ia la cunoștință de aspecte extrem de grave, da, de comiterea unor infracțiuni, da, vorbim de omor, vorbim de infracțiuni foarte grave, atunci, fără doar și poate, un avocat trebuie să se gândească foarte bine ce are de făcut și are de făcut conform legii și atunci nu cred că este vorba de secretul profesional sub acest aspect al temei de astăzi și al discuției pe care o purtăm. Însă, atâta timp cât un avocat nu înțelege că propriul client este acela pe care el trebuie să-l apere, omul față de care trebuie să se raporteze și în privința problemelor acestuia, acela nu mai e un avocat. Și atunci, pentru mine, secretul profesional este, poate, dacă vreți, o piatră de temelie a credinței avocatului în propria profesie. Vă mulțumesc foarte mult! Cu mare drag!